Vă iubiți, vă giugiuliți, toată ziua, mu-mu-mu-mu-mu-mu-mu. Ne dați postul și pe urmă vedem noi, ne recalificăm. Spuneam textual, citez, că sunt îndrăgostit de dumneata. O împuști, o strângi de gât. Bine, dancă. Să-mi spui cine ești, ce vrei, încotro te duci și iartă-mă să-ți mărturisesc că mă obsedezi. Oi fi o gogu, dar nici mata. Tu, nu te plictisești singură. Au revoir, madame. Păi noi am vrea să lucrăm. Însă legal, absolut legal. Păi am nevoie de bani. Ai vândut ceva? Dar nu mai boci atâta, bă, că te și plezdesc. Măi, băiete, mă super să știi. Fă cum îți spun eu, că eu te învăț de bine. Un rodaj bun e ca o cură la amara. Interesantă. Cu reluare? Fără. Poate ne dați o recomandare, o sugestie. Până mâine la prânz nu este o veșnicie. Și o să mă aștepte, drăgăstoasă, până vin. De unde? De unde? De unde vin? Nu știu, aveam o mașină și... O mașină? Da. Să știți că la mine... Să scăpăm de hoții ăștia! De unde știi dumneata că eu am fost și... Cum o să fie milă? Să intre tovarășe! Hoții ăștia! L-au luat? Peste o săptămână nu știu cum s-a făcut, dar am apărut exact când trebuia să-ți iau apărarea. Deși aveam recomandări de la colonel. Tați din gură! Noi, dacă găsim pe stradă un portofel, un portmoneu, un potrizit cu bani, anunțăm imediat miliția. La telefon 22-22-22. Dar m-am enervat, tovarășe! Cu care avea 14... Copii. Nu, ani de menaj. Aha. Vedeți, nu mai e. El o are la spate, dar nu mai e. Nimeni nu se ocupă de fericirea femeilor părăsite, înșelate, singure, bătrâne și urâte. Mentalitate de femeie ruptă. Da, o atitudine corespunzătoare. Reclamă-mă la protecția muncii sau cheamă miliția. Doamne, grea e viața când nu mai râzi. Sunt singurul care lucrez în stil european. 20 de minute, pe urmă s-a făcut frumos, s-a nins, s-a toate. Și acum... atacul. Ei, tovarăși, oamenii muncii se odihnesc. E just să deranjăm? Nu e just. Am stat alături și te-am privit intens 2 ore și 5 minute. Din perciuni puteți lua. Îmi lăsați sus. Știți, șampon aveți? Tunde. Să nu capitulăm în fața primei greutății vită în cale. Poate am să par obraznic, dar n-am încotro. Ne-am pregătit în colectiv. Potoare să ocup și eu un loc modest în spațiul care are fericirea să vă găzduiască. Să știi că te bat. Păi sigur, și bătut și cu banii luat. Ai grijă de tensiune, lasă șprițurile și fetele. Are 2.20 să nu ardem balerina. La dumneavoastră e 14 și 15? Rușine. Da, s-a discutat. S-a discutat. Priviți, oameni buni, și spuneți dacă ați mai văzut asemenea bazaconie. Te așteaptă o mare aventură. Dar eu n-am nicio vină. Mă duc la bufet să iau o răcoritoare, o ceva de băut. Dar de ce mă întrebați? E, așa de curiositate. Te-am adunat de pe drumuri, că n-ai vrut să muncești. Ți-am dat să mănânci, nenorocitule. Că-ți chioreau mațele! Lasă, nu mai pune toate la inimă, că faci tensiune. Oricât, nu? Măi, Fantomas, pe cine aștepți aici? Da. Este un curent teribil, teribil. Geamul, închide geamul. Toată ziua, mu-mu-mu-mu. Eu vreau să vorbesc cu neatul Dose, tapițerul. Sau cu părinții. I s-a aprobat lui și lui fiii să se stabilească în Canada la niște rude, dar n-au voie să ia tablourile. Eu zic să vă grăbiți. E rândul tău, dăm 2 palme. Așa, din curiositate. Dă prin dreapta, idiotul. Uite, mă forcează să fiu dur. Viața e scurtă. Nu vi se pare că e cam cald? Ce te-aș bate? Mă silesc să fiu dur. Eu care nu pot să tai un pui. Liniștește-te și expune în continuare. Dacă mă luați așa... Vrei să te iau altfel? Mai lichidez un sandwich și iei copilul, treci dincolo și îl distrezi. Eu trebuie să vorbesc cu măsa. Nu vă supărați. Ce vârstă aveți? Dacă vrei să mai lucrezi cu mine, să-ți ascuți urechea. Toți copiii de azi sunt nervoși, doamnă. Din cauza plasticului și a electricității. Astă seară dansăm în familie. Vânde reușite coarne de cerb. Avem toți altceva? Ieși. Nu. Femeia. Toți avem câte o suferință și nu trebuie să ne sfiim de ea. Taci! Bravo! Și eu am împlinit alaltăieri 21. Da? Cu rodajul, garajul. Cât de mult mint bărbații, doamne? Oh.
Paolo, m-am tâmpit. Uite ce e, Barosale, pune câte întrebări vrei că eu știu să răspund. Nu e momentul. Mulțumesc să știți că sunteți foarte amabilă dacă nu vă deranjez, bineînțeles. Gogu e aici. Ce taci, mă? Da. Nu poate fi liber și demn decât un bărbat care respectă femeia. Doamne, de ce ne pedepsești pe noi bărbați? Doamne, de ce dai umor și inteligență femeilor? Ultima dată. Există, desigur, un Dumnezeu al îndrăgostiților. Se poate. Plângi? Fericire. Da? Ce fiară ești, mă, fier! Imbecilule, ai luat copilul ca amintire? Cu ouăle și cu cureaua de la pantaloni, please. Toată ziua, bună ziua. Bună ziua! Pe drumuri? Absolut legal. Nu vă supărați. Îmi dați voie să-l zic tu? Din banii care ne-ați dat, am luat 30 de kilograme de zahăr. Pe cine căutați, domnule? Pe dânsa. Dânsa a plecat la mare. Cu cine? Cu dânsul. Ah, care dânsul? Dânsul sunt eu. Sunt luni de zile de când n-am mai zâmbit și n-am mai râs. De gelos, de nebun, de turbat ce ești? Frumos copil aveți. Conversații la o bere? Cerere căsătorie, pupatul mâinii la părinți, banii, pașii pusii. Niciodată n-am suportat colonia. Domne, e ultima dată că mai lucrăm așa. Alte flori, altă distracție, alte bomboane și nu mai am niciun bani. Îmi pare așa de bine că ne potrivim și că ne potrivim. Ce vrei, cap, coadă sau lămâie? Și acum. Ia lămâia. Nu te mai gândi, dragă, n-are rost. Mai lasă mintea să se odihnească. Am vorbit cu femeia de serviciu? Fumați mult? Nu-ți mai păpa degetul! Soția mea să muncească? Ei bine, nu! Se poate, doamnă. Avem și noi ceva. Tu ai? De unde dă? Și dacă avem ghinionul și n-a murit? Da, îl omor eu. Aș putea amâna... Da, maestre, procesul acela de tentativă de răpire. Da, care nu e așa de urgent? Da. Ca să vă ajut. Doamnelor și domnilor, monsieur, madame... Ce-a fost asta? Noi am venit numai așa, să vă... Stai frumos. În actul întâi de nebun, de turbat, de gelos ce ești, vrei să o omori? Lăsați, domnule profesor, că ne înțelegem noi ca între automobiliști. Unde pleci? La cimitir. Du-te, să lași costumul.